O preasfântă Fecioară, primește această rugăciune de la nevrednicii robii Tăi și roagă-L pe Fiul Tău și Dumnezeul nostru ca și nouă tuturor, celor ce ne închinăm cu credință și cu umilință înaintea icoanelor Tale, să ne dăruiască bucurie neașteptată după trebuința fiecăruia. păzește în bunătate pe cei ce până la sfârșitul lor viețuiesc în dreapta credință. Pe cei răi făi buni, pe cei rătăciți întoarcei pe calea cea dreaptă. Căsnicile în dragoste și unire le păzește. Pe soții care se află în dușmănie și despărțire în pacăi. Unește-i unul cu altul și punele lor dragoste nestricată. Maicilor născătoare de fideruiește-le grabnică dezlegare pe prunci creștei. Pe tineri înțelepțește și deschidele mintea spre primirea învățăturilor folositoare, povățuiește-i spre frica de Dumnezeu. Pe cei de un sânge, prin pace și dragoste izbăvește de ceartă și de vrăjmăși. Fitoiac bătrâneților de moartea cea fără de veste și fără de pocăință pe toți izbăvește ne și ne dăruiește nouă tuturor sfârșit creștinesc vieții noastre, fără durere, în pace și răspuns bun la înfricoșătoarea judecată a lui Hristos. Pe cei mutați din viață, în credință și pocăință, făi să locuiască împreună cu îngerii și cu toți sfinții roagă-l pe fiul tău pentru cei ce s-au sfârșit de moarte năpraznică, să le fie milostiv. Pentru toți cei răposați fără să aibă rudenii care să roage pe fiul tău pentru odihna lor, singură fi încetată și caldă rugătoare, ca toți în cer și pe pământ, să te cunoască ca pe o sprijinitoare neînfruntată a neamului creștinesc și cunoscându-te să te slăvească pe tine și prin tine pe Fiul tău, cu cel fără de început al Său Părinte și cu preasfântul și de viață Făcătorul Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.